Un tânăr din Glodeni a fost reținut de ofițeri anticorupție, suspectat că a cerut mită ca să schimbe informații în bazele de date a Poliției de Frontieră și a Vămii. Totul a ieșit la iveală după ce unul din așa numiții clienți ai bănuitului le-a părât forțelor de ordine. Potrivit denunțătorului, suspectul ar fi convins pe el și pe încă o persoană care are cunoștințe în cadrul Poliției de Frontieră și a Serviciului Vamal. Astfel, acesta ar putea organiza ca informație despre mașinile celor doi indivizi cu numere de înmatriculare lituaniene, introduse la noi în țară în 2018, să fie ștearsă din registru sau să se menționeze că automobilele ar fi părăsit teritoriul țării. Pentru acest favor, bănuitul ar fi cerut câte 520 de euro de la fiecare proprietar de automobil. După acumularea tuturor probelor pe caz, în dimineața de 2 martie, bănuitul a fost reținut la parcarea unui centru comercial din Bălți și plasat în izolator pentru 72 de ore. În cazul în care va fi găsit vinovat, acesta riscă până la 5 ani de pușcărie sau amendă în mărime de până la 150.000 de lei. Procuratura Anticorupție conduce urmărirea penală.